Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod la Cabana din Pădurii. Băi, dragi prieteni, regula numărul 1, să ne apucăm de treabă. Nu prea sunt ok. Vă spun de la bun început, poate pe parcursul videoului o să vedeți că am început să mă doar un pic genunchiul ăsta și n-am pus să mă ascund, că nu mă doare, dacă mă doare. O să facem astăzi exact ceea ce putem. O să terminăm cu parchetul cel la sus acolo, la a doua cameră. O să facem ceva de mâncare și făcând treabă, vedem ce o să mai trebuiască de făcut. Așa că să trecem la treabă. O să vă pară foarte monotonic clipurile, pentru că dacă nu ești repede cu voi, v-ați învățat cu circ și cu panoramă, ca de obicei unii dintre voi. O să vină și el acasă pe unii plecat, că n-are cum să stea până la nesfârșit unii dus. Așa că o să-l așteptăm și o să recuperez el tot ce a făcut până acum. Pentru că nu răspunde la telefon absolut deloc, dar am aflat cam ce zonă e. Și așa că să ne trecem la treabă, că trece timpul. Am venit dimineață și m-am uitat în scândurile cele acolo și mi-a venit o idee de a să vedem dacă am timp să mă apuc. Așa că trebuie să trecem la treabă, că e prea multă vorbă, nu? E prea multă vorbă. Aoleu, a venit un pisic aici. Oh, iubă. Oh, iubă. Oh, iubă. Oh, iubă. Oh, iubă. Oh, iubă, nu-ți bag miuca. Nu-ți bag miuca. Oh, pisică. Uite. Ei, cum stă. O pisicuță a venit aici, mă. Nu mai e, n-am mai fi pe aici, oare? Domnul? Mirca. Te duc jos. Te duc jos, nu te lăsa aici. M-a venit el sus aici. Și l-am cred că sunt acolo, în casă. O să-l duc și pe el acolo. Și nu stai aici. Mai este unul aici. Sunt acolo, doi. Ia uite, uitați, doi acolo. Adică ăsta care i-am dat drumul eu. Ia să uite să nu știi până să se ascundă. Ia. Dacă o să le aduc ceva de mâncare aici.
Am apucat de pus poliționul meu și acolo și stăteam în genunchi acolo și doar genunchiul să fiu umplut. Am nici Vlad în mâini nu mai am. Vorbesc foarte serios. Nu știu cum o să mă descurc astăzi să fac treabă, dar o să încerc așa. Mi-a făcut un ies, acum mai stau un pic și vom vedea cum o să fie. E bun iesul ăsta. L-au adus niște persoane, dar nu-i nies de la Nescafe. E altfel. Bă, dar mă doare rău cu gura acum acasă. Mamă, când chestia că trebuie să stau aplecat, asta mă omoară pe mine. Fără gard și fără poartă, o casă dărăpânată, ce stăteam mai să cadă, am renovat-o pe toată. I-am pus uși și-am pus ferestre și un acoperiș peste. Cu drag la ea am muncit și cam basme a ieșit. Cât ar fi lumea de rea, nimic n-o să ne oprească, să ducem la bun sfârșit tot ce ne-am propus în viață. Cu așa comunitate orice o să reușim și o să mergem mai departe pentru voi că vă iubim.
masa de pe uliță, cu ghiler și cu sobiță. Am fost și o iconiță, că am făcut tot cu credință. I-am dat și o zugrăveală, și înăuntru și pe afară, căsuța respingătoare, a se învârte după soare. Cât ar fi lumea de rea, nimic n-o să ne oprească. Să ducem la bun sfârșit tot ce ne-am propus în viață. Cu așa comunitate, orice o să reușim, și o să mergem mai departe, pentru voi că vă iubim. Am ajuns până aici cu parchetul, până la ușă. Dar problema e felul următor, că vreau să scot ușa asta de aici, să o dau deoparte și să schimb palamanele. Noroc că n-am făcut găuri din partea asta și vreau să schimb ușile, să deschide pe păretele ăsta, ca să nu ocupe spațiu aici, în partea asta. Că dacă le lăs așa, o să vină, zic, vine patul așa, o să vină în pat ăsta. Așa că scot afară ușa și o pun aici după ce pun parchetul. Termin parchetul și în camera asta și tiberii tot n-ajunge prin zonă. Pe meleagurile de la căsca de pădării. Ele pe meleagurile în altă parte. Al meleguiesc eu. Vine ea pe mâna mea cât de curând. Vedeți, vezi ce-l meleguiesc eu. Rău, tot îl meleguiesc. Dar mă sunt bine deloc, mă sunt așa de moale și de, nu știu, mulți dintre voi poate sunteți noi pe canalul ăsta Tiberiu și Cornel. Problema asta o am cu genunchiul de vreo 7-8 ani, cred. Am avut o intervenție
Deci n-aș știut o perioadă lungă, mi sunt la genunchi și n-am știut o perioadă lungă ce am la genunchi. M-am dus pe diferite spitale. Și de la un moment dat toți ziceau că am romatism. Păi da, stăteam și mă gândeam și eu ca preosul, băi, dar romatism, nu știu că romatismul, auzam și eu pe la alții cum se vaite, că te doare, ba o mână, ba un picior, ba tu se mută durerea, dar la mine eu am problemă numai cu genunchi și mi se umflă. Și am stat cu un domn doctor, i-am explicat situația de la un moment dat, după ce am umblat foarte mult. Și m-a îndrumat să fac o remenie. Au zis că eu știu că am și problema aia mea, dar nu pot să spun absolut nimic până nu faci remeniul. Te duci și faci remeniul și vii cu remeniul la mine ca să mă uit eu pe el. Totuși o bănuiesc și, dar nu pot să zic până nu văd. M-am programat frumos, am dus și am făcut o remenie la Regina Maria la Bacău. Am luat remeniul frumos, nu știam absolut nimic, așa am venit la domnul doctor să-i arăt. Când am ajuns în cabinet din Socolo, am zis că stai jos, ia de remeniul la mine. Să încep să râde. Să uita pe el. Da, exact și ce bănuiam, asta ai. Ce am zis cu ce? Ai ruptură de ligamente. Păi și cum vine asta? Și mi-a explicat cum sunt oasele aici la genunchi, sunt două ligamente încrucișate care ține osul cap în cap. Unul din ele e rupt, alea crucișate. Dacă căutați pe internet ligament rupt, o să vă arăte exact cum îs. Eu asta o spun pentru abonații care sunt noi. Poate și sunt convins 100% că în fiecare zi veniți abonați noi și vă întrebați ce problemă am. O zis că am pe cineva la Piatra, dacă vrei să-ți fac programare, să suni, îți dau un număr de telefon și să faci și artroscopii. Artroscopia asta nu e operație deschisă la genunchi. Să fac două incizii, una într-o parte, una într-o parte, în una bag o cameră, în una lucrează. Și m-am dus la Piatra, m-am programat tot. Am făcut intervenția asta și nu mi-a spus, adică nu mi-a spus, deci după ce am făcut intervenția, el, domnul doctor de unde a făcut intervenția, nu a pus legament. Mi l-a și l-a sudat pe el, vechi, cum a fost rupt. O curățit cartilajul pe acolo cum era, nu știu, era un dezastru la genunchi. Că eu eram conștient de la jumate în sus, eram conștient foarte ca acum. Și vorbeam cu doctorul, pentru că nu puteam să văd ce lucrează el acolo, că aveam ceva în față. Și a zis că o să ai nevoie de o intervenție, acum sau mai târziu, dar recomandat cam după un an și ceva, 2 ani. Cred că ar trebui să faci transplant de ligament. Asta ar însemna ligamentul, nu știu, ori de la un cadavru, ori artificial. E pur și simplu o ață care bag acolo și faci și niște chestii. Dacă căutați pe internet cum v-am spus, o să vă dați seama exact despre ce vorba acolo. Am venit acasă, după vreo 3-4 zile mi-a fost foarte, foarte, foarte rău. După ce m-am externat, că am stat vreo 3 zile în spital și după vreo 3 zile stăteam cu șorul sus, atârnat. Și a fost foarte, foarte rău. Dar mi-au zis de acolo, au zis că să nu forțezi piciorul, să stai calm
liniștit, la pat acolo. Și eu, cum n-am stare deloc, am putut să stau în pat. M-am ridicat, am început să merg, așa, șchiop, cum eram. Și probabil l-am forțat sau și am făcut. Și am plecat la intervenții, am plecat cu salvarea pe la 2-3 noapte am plecat. A venit salvarea, m-am luat, m-am dus la Piatra. Am mai stat o zi sau două, parcă era, nu mai știu exact. Și mi-a dat unul acasă, mi-a dat niște injecții de, cum să spun eu, de coagularea sângelui. Că de aici sângele se coagula și ca să sfarmi, că el era umflat, o băga seringa să vadă dacă am ceva și nu putut, era sânge închegat. Și ca să spargă cheagurile de sânge și să le fac în burtă, injecțiile. Eu am ajuns acasă cu injecțiile să le fac în burtă, n-am putut să le fac în burtă, că trebuie să le fac uză și injecții. Le-am făcut în mână. Și uite așa am vreo 6 sau 7 ani de când mă chinui cu genunchiul. Cu 6-7 ani de când mă chinui cu genunchiul așa și plus vreo 3 ani, 3-4 ani de când aveam problema. Dar dacă erau niște doctori buni la primele consulte, când am ajuns și în Piatra, și în Roma, și în Bacău, și în Buhuș, dar erau și doctori buni de la bun început, de când mi-l-a rupt de atunci, din perioada aia, era mult mai ok să scăp de problema asta. Dar timpul trecând s-o agravat. Și acum când se schimbă vremea, când, nu știu, când stau prea mult în picioare, când fac efort mai mare, când chestii de astea, apar probleme. Operația ar fi undeva la 3.000 de euro, să o fac și am înțeles că nu, sunt vreo 3-4 spitale care fac intervenții legat de ligament. Am niște persoane, niște prieteni foarte buni pe la Pitești. Trebuia să mă duc la spitalul militar să fac operația. Eram tot programat și pur și simplu mi-a fost frică să o fac, pentru că anul trecut era și cu pandemie și cu toate prostiile. Și mi-a fost frică, voi interveni niște probleme și n-am putut și din cauza la problemele care le-am avut. Și mulți dintre voi vă întrebați câte de ce nu te-ai operat, nu știu și asta a fost toată chestia. Deci una, a fost și teama asta, pandemie, a doua, și a treia am avut și niște probleme. Și tot am lăgit-o așa. Hai să zicem că mă duc să fac operația în momentul de față. Dar problema este că eu trebuie să stau vreo 6 luni, trebuie să stau să fac recuperări. Adică n-aș mai putea să mai fac absolut nimic. Doar să mă duc să beau carne cu apă și să mă duc până afară pentru mine. Să mă duc până la baie, atât. Și asta înseamnă că aș trebui să fac o pauză de vreo 6-7 luni și câtă treabă este și vom face. Dar, la un moment dat, vă dați seama că o să se agraveze situația asta și până la urmă trebuie să o fac neapărat, că n-am cum, nu mai am control. O să o fac sigur, 100%. Dar o să vedem. O să vedem cum o să mă hotărăsc și o să scăp și de problema asta. Doar fac ce fac și mă ia durerea și mă ia transpirațiile. Putea să stau, dar nu știu, să termin cu parchetul ăsta și văd ce mai fac. Dacă mă spăl așa, văd, mă duc acasă. Dar era și Loganul ăsta, dar lasă că vine cu mâna mea. Are figuri, el zboară, e zburnalnic, el fuge. Să vine el pe mâna mea. Dacă nu vine el pe mâna mea, dă-i pași. Dă-i pași că vine el pe mâna mea. De ce l-are în jos de pe el? Și
Și vă mai spun ceva. Poate sunteți curios și de chestia asta. Cum m-am cunoscut eu cu Tiberiu și cum am început noi YouTube, să facem ne apucăm de YouTube. Deci prima dată i-am făcut casa la el. I-am construit casa. Da, prima dată îl cunoșteam din vedere așa. Salut! Sau e băiatul mea Costică. Îl știam. Și venea la tuns la mine. După cum știți voi, mulți dintre voi, că la început eu studiam, nu mergeam la frizer. Pentru că avea o problemă când îi punea la frizer o chestie de aia pe acei care să nu intre părul. Făcea atac de panică și transpira de curgea prin piel. Și nu putea să duc la frizer și el vinea la mine și îl deam. Că se dezbrăca chele goală și îl deam. Au venit odată, 2 ori la tuns. Mi se părea arogant că îl vedeam. Și cu arogantul ăsta. Asta i-am dus-o și lui. Mi se părea foarte arogant așa. El era o persoană care nu vorbea așa multe chestii. Era omul care răspundea la subiect. Bun. Pe urmă, a trecut o perioadă cât a trecut, au auzit că eu construiesc, lucrez în construcții. Și vine la mine, Cornele, am o rugăminte la tine, că am auzit că tu lucrezi în construcții. Eu am casa de făcut. Casa bătrânească, vreau să o dărâm și să fac alta. Tu te pricepi? Da, mă pricep. Dar el a zis că, bă, dar n-am proiect făcut. Ca cum vreau eu să o fac casa. Bă, știi care e chestia? Nu ți mai încurca degeaba cu ora și cu alta. Vină la mine. O să intru pe calculator și era programul ăla cu care desena pe el. Nu știu cum se numea programul ăla. Și m-au apucat să fac desene acolo, pe calculator. Și am început să măsor, să calculez cameră, baie, dormitoare, scară, tot. Și am făcut proiectul la casă, desenat, tot cap-cadă. Și pe urmă se duce acasă Tiberiu. Îi zice, bă tată, cum vorbești el, am găsit meseriaș ca să s-a pus și de casă. Mi-a costit că mă cunoștea el, dar nu prea, așa din vedere și mi-a costit. Și băi tată, cum faci el, mi-a costit? Păi pe Cornel. Tata, aș voi tată, zic, dar și nu mai găsit alt meseriaș, chiar pe Cornel ai găsit. Dar și știi ce să facă. Eu eram și o fire mai copilăroasă, așa, mai, nu știu cu ei. Nu păream așa, bă, să zici că... Nici nu prea am avut tangență cu neacostică, ca să mă cunoască. Și alt meseriaș n-ai găsit decât pe ce, dar și știe așa să facă. Bă, tată, am auzit, ne-au zis și cu tare, au zis că lucrează bine, că știe, îl cunoaște. Mi-a făcut un proiect, l-a desenat el, mi-a arătat, îmi place cum s-a așezat camerele, dormitoarele, limbi, scară. Și i-am zis, te costă atâta casa de ridicat, vrei să o faci, uite, îți dau foaia asta, că eu am scos foaia. Parcă da, am scos foaia sau o rămas așa, pe calculator. Nu mai țin minte exact. Sau parcă i-a spus-o la imprimată, dacă nu așa, nu mai aduc aminte exact. Și treaba ta, tată, faci și vrei. Uite și alea piscine, pe ei piscine vrei, nu mă doar în cap, doar tu construiești. El o mers pe mâna lui, Tiberiu. Și pe mâna mea. M-am înțeles cu el la preț și m-am apucat de treabă. Aveam o echipă, o lăsam la el acolo de eram acasă, o echipă, aveam în altă parte de 3-4 persoane, aveam altă casă început în vara aia.
Pe urmă m-am apucat, după ce am terminat lucrarea acolo, am venit cu toți în partea asta la altă, după ce dar am la Tiberiu și au făcut, o nivelat tot acolo, m-am apucat de turnat betoane, de turnat temerii, tot. Pe Tiberiu, eu îl vedeam cu trezitul dimineața, tot așa, mă duceam la treabă la el și tot așa se trezea pe la 11-12, parcă îl și văd. Își făcea o cafea scurtă așa și apoi mă întreba de câteva ori și pe mine și dacă vreau și eu și apoi știa regula, când se trezea mi-aducea și mie o cafeluță mitică și apoi mă puneam cu el jos acolo pe niște beceauri, pe niște lemne și vorbeam, discutam, legea de casă, de materiale și ziceam că îl vedeam că se trezea și pe la 11, 12, zic, bă, mamă, și ăsta e puturos din gheața apasă și eu nebun. Mamă, și copil puturos, ziceam în gândul meu, e puturos, hai să-l faci treabă. Bun. Și arogant, îi se părea arogant, dar asta i-am zis și lui și acum cu așa eu zic, că așa ziceam. El zicea de mine că și eu sunt arogant, Nea Costică zicea că habar n-am, eu ziceam de el că e arogant. Că de multe ori de asta zici, băi, în viață, aparențele înșală. Până nu stai de vorbă cu cineva să-l cunoști îndeaproape, niciodată n-ai să-ți dai seama cum e omul ăla. Și de multe ori am pățit chestia asta, că mă duceam la cineva la o lucrare și când ajungeam în curtea omului și ala și îl cunoșteam mai de mult, ziceam că ăsta e omul naibii, omul afurisit, e încătrăit. Ei, când ajungeam acolo și stăteam de vorbă cu omul ăla în curte, la el, la masă, la el și discutam și mă înțelegeam, mă împăcam cu el, atunci vedeam că e un om deosebit. Și de asta zic că de multe ori aparentele înșală în viața asta. Și nu trebuie să iei după vorbe sau după înfățășarea omului. Și când făceam lucrările acolo, așa, în timpul pauzei de masă, când mă stăteam la o cafea așa, asta mă puneam în curte acolo la Tiberiu, în mijlocul curții, la el, că avea iarbă. Unde are el pavie, acum era iarbă. Și aveam un telefon de lăsat simplu. Sau de multe ori nici nu luam telefon la mine. Și formam numere la diferite saloane de înfrumusețare, de manicură, pedicură, pizzerii, fel de chestii de astea. Și vorbea ca moșul. Făceam farsă. Nea Costică, sincer vă spun. Deci Nea Costică murea de râs, leșina. Ziceam că moare de râs, atât ce vedea. De la un moment dat Nea Costică, parcă îl văd seara, după ce plecam eu acasă, el seara stătea în pat și căuta numeri, diferite numeri, el, și mi le scria pe o foaie și când vedea că fac o pauză, vinea rău de la mine. Hai Cornel, uite, mai am și numere, sună și aici, sună și aici, sună și aici. Și mi-a găsit că el cu gura lui eu recunoscut că zic că băi Cornel, eu am fost bolnav, am fost și eu, am avut și eu probleme de sănătate. Dar recunosc în fața ta și spun cu mâna pe inimă, cât ai stat tu 2-3 luni aici cu noi, bine, eu aveam de treabă în continuare, am întâlnit cu Zășean. Păi, nu pot să zic că n-am, ce să zic, chiar mă simțeam mândru, adică, băi, am adus zâmbetul pe fața tuturor acolo cât erau prin prejurul meu. Tiberiu a venit odată, 2 ori pe lângă mine, a văzut care-i treaba, că fac farsă telefonice, că nu știu ce și nu știu cum. Zice, bă, Cornel, bă, n-ar fi ok să ne apucăm noi să facem clipuri scurte din astea și pune pe pagină, că avea o pagină, pagina Tiberiu și Cornel, care am avut o oficială, aia mare, 300.000 de like-uri. Era pagina lui, Tiberiu, atât. Avea undeva la 100.000 de like-uri pagina, atât, pe Facebook. Și uite, te pun și pe tine admin, facem pagina Tiberiu și Cornel pe Facebook și
o să punem acolo clipuri amuzante, o să postăm fel de știri, și o ridic în pagină. Mi-a arătat cum se postează, cum să fac postări acolo, să încarc link-uri, cu poze, cu clipulețe. Și am făcut și eu un clip. Primul clip a fost în felul următor. Eu cum vorbeam ca moșul, i-am zis lui Tiberiu, bă Tiberiu, hai să mă deghizez în moșneac, cu o mustață, mă dau cu niște făini de grâu în cap, făină albă, și ca zic că am părul alb, și tu mă filmezi, să vedem dacă ies un clip amuzat și mă-l punem acolo, sketch așa, scurt. Și să punem pe pagină, pe Facebook, acolo, postat. Da. Dar când am făcut eu o mustață dintr-o blană din asta de oaie, nu știu nici era, dintr-o vestă din asta de oaie, nu stăteam, n-aveam cum să prind mustața și am prins-o cu niște glet, când dădea să vorbesc cădea jos. Am mai trebuia niște glet, eu lucram în continuare acolo la el acasă, mai trebuia niște glet de la depozit, zic că voi te duci la depozit, îmi iei 2 sagi glet și iei și o sticluță de prelandez. Dar ce să fac cu prelandezul? Să prind mustața asta cu prelandez. Aveam barbă, mai mare ca acum. Se duce el frumos, să ia și prelandezul, aduce și saci de glet, fac frumos, prind mustața. Am început să filmăm acolo așa. Nu a ieșit un clip amuzant, nu mi plăcea, deci nu era chiar așa interesant. De la un moment dat s-a zis și da, nu dai mustața jos, dar eu, fără să vad ei, fără să vad Neacostică, fără să vad Tiberiu, am dat să o smulg și nu se smulgea. S-a tărit să prelandez și ala, am zis că bă, le-am dat de înainte, să și oameni și fac. Pleacă și pleacă, iar vin, bă, dar nu dai jos? Da, cum dau jos? Mama, și când am dat să prind, deja se lua cu tot păr. Mamă, și vreau și-a pus să urlu. Văleu, mamă! Și el când a văzut că fac văleu, mamă, o dat drumul la telefon și m-a filmat. Ăsta leșinat de râs, muzici, vă știți faza cu mustața. Văleu, mamă, și nu mai Neacostică de acolo, să nu mai faci niciodată treaba asta și nu te-o pus să pui cu prelandez. A fost un video de a ajuns viral și a explodat video ăla și l-a pus pe Facebook. În seara aia, în noaptea aia am plecat acolo, seara, când am plecat la lucrare, am plecat acasă. Dimineața m-am trezit, mi-am făcut o cafea și mă uitam la clip și m-am uitat în comentarii. Erau, cred că, peste 2-3 mii de comentarii. Care râdeau, care mă făcea plos, care handicapat, care țăran, care și-a mai tântălă om, care... Deci a fost înjurat în clipul ăla, viu la Tiberiu. Tiberiu, și mă rog să-i șterge panorama aia de pe, eu nu știam eu care-i treaba. Șterge panorama aia de pe internet, că m-a jurat toată lumea. M-a făcut de tot râsul, m-a văzut toți ani, drag, și-ai făcut eu. Tiberiu zice că, total, tu de asta te superi, lasă-o acolo să te înjuri, și dacă te înjuri, și dacă râde de tine, tu ai grijă lor. Într-un fel, el a făcut foarte bine, că dacă el făcea chestia asta și ștergea și eu nu mai vreau, poate astăzi nu eram cu voi aici. Să vă uitați atâția ani de zile să vedeți ce am făcut și am stat și mulți ați crescut cu voi. 6 ani, 7 ani, cam 6 ani, dar cu tot cu pagine, cred că sunt vreo 7 ani. Și nu știți, eu am început să fac mie farsă cu scara, când m-am suit pe o geal. Am început să fac și de alea, erau puse toate pe pagina de Facebook, nu erau puse pe YouTube, încă nu era făcut canalul de YouTube. Și la un moment dat, după ce eu am început să-mi înjur de lumea, când îi făceam eu farsă pe Tiberiu, mă jura pe mine, lumea zicea că-s prost. Când îi făcea Tiberiu mie farsă, mă jura pe Tiberiu lumea. Că zicea că el e prost, că bage joc de mine și tot așa. Noi ne-am văzut treaba noastră, ne-am văzut de postările noastre, am început să postăm în continuare. Mergeam și cu lucrările, făceam și lucrările în continuare, că încă nu mă lăsasem de construcții. Poate mulți dintre voi vă întrebați că, băi, de unde știi Cornel să facă cabană, să facă aia, să facă aia, să facă aia, să facă.
Deci eu am lucrat în construcții de copil mic. Aveam 12 ani când am făcut prima sobă. Deci eram copil mic și am făcut o sobă la cineva, aveam 12 ani. Și eu de mic mi-a plăcut să fac chestia asta. Și nu m-am învățat absolut nimic, că eu am făcut singur, m-am învățat. Deci nu mi-a fost frică, dacă eu am vrut să fac ceva, eu am făcut. Și dacă mă întreba omul, ai mai făcut chestia asta? Ziceam că da, am mai făcut. Eu ziceam ca să mă iei omul la treabă, că dacă ziceam că n-am mai făcut, păi nu mă mai lua omul la treabă. Și eu ziceam că da, am făcut. Și eu poate de multe ori îmi dădeam silința și eram mult mai atent de 100 de ori față de un meseriaș, pentru că meseriașul știți cum face, pa, să iei valul să plece. Eu eram atent acolo ca să nu fac o greșeală ca omul să se întâmple prost și să-mi zică, să fac probleme. Și făceam lucrarea tipică, dacă lucrarea era de o zi, eu poate stăteam 3 ca să o fac cum trebuie să fie făcută. Bun. Și eu a început lumea să ne înjure, să ne facă toate felul. De la un moment dat îmi face el o invitație de m-am dus în Italia. Stătea în Italia el. Înainte de, nu, după sărbătorile de iarnă, prin ianuarie, dar nu mai știu exact. Așa. Și când am ajuns în Italia de el, am început să facem postări, live-uri pe pagina de Facebook, Tiberiu Cornel. Și făceam în fiecare live-uri, pot să fac live-urile acum pe TikTok. Dar aici, acum pe TikTok, se câștigă puncte, se mai câștigă și bani, că știți cu toții că se câștigă. Dar noi atunci, în momentul de față, făceam live-uri, am făcut cam 2 luni de zile live-uri pe Facebook și intra câte 6-7 mii de oameni, 8 mii de oameni cu noi, dar nu câștigam nici măcar un cent din live-urile cele. Deci, live-urile cele le făceam și făceam provocări și făceam caterincă și râdea toată lumea și făceam show mai ceva ca pe TikTok. Deci chestiile astea care se fac acum pe TikTok, eu le-am făcut cu Tiberiu acum 6 ani în urmă. Dar le făceam chestiile astea ca să prindem popularitate, să devenim cunoscuți. Și din momentul ăla am făcut și un canal YouTube și tot timpul ziceam în live-urile noastre pe Facebook, avem și un canal de YouTube, facem acolo clipuri. De la un moment dat am ajuns cu canalul ăla, am făcut vreo 24.000 de abonați. Nu prea știam noi exact cu ce să mănâncă și canalul de YouTube și cum trebuie, și reguli trebuie să respecti acolo. Am luat copyright de la o melodie, pe urmă am făcut o chestie cu limba de porc, când am zis că am luat limba de porc în gură și am zis că mi s-a umflat limba pe live. Pe urmă am mai făcut niște provocări nebune, tot așa cum se fac acum pe TikTok, dar cu niște bandă, izoliere, l-am dat pe Tiberiu și i-am smuls-o de pe piept. Și am luat 3 avertismente și n-am știut. Și am închis canalul și am început cu canalul de la zero. Asta l-am pe Tiberiu Cornel, imediat am schimbat, am pus tot Tiberiu Cornel și am început să fim foarte atenți la detalii. Și am început să facem clipuri și acolo, și acolo, și acolo, cum știți și voi, toate clipurile sunt aici pe canal. Până am găsit Căsuța din Pădurii. Și de la Căsuța din Pădurii, uitați că și-o ziua de azi cu voi așa. Și e foarte multă muncă în spate. Poate mulți dintre voi vi se pare foarte ușor, dar nu e ușor, absolut deloc, ceea ce facem noi. Gândiți-vă că sunt zile și ani cu stres, cu idei, cu muncă, cu nopțile pierdute, de-am ajuns în momentul de față să facem ceea ce facem acum. Mulți se gândesc că am văzut foarte multe persoane care fac conturi de YouTube și le e foarte ușor să vină la Tiberiu Cornel să fac niște materiale pe aici ca să pună conținut pe canalul lui. Cu ideea și cu gândul că el se va ridica.
foarte mulți acum au început să facă căsuți, fel de căsuți, legat, cum ar fi proiectul nostru. Nu. Niciodată n-a să vă urcați. Sincer vorbim, niciodată n-a să vă urcați când faceți chestia asta. Dacă vrei să faci un canal de YouTube, am repetat-o, creează-ți tu ceva al tău. Nu știu, fă o chestie care, bă, chiar dacă te inspiri un pic din altă parte, dar creația să fie cam 80-90% creată de tine, nu creația din altă parte și tu să faci 10% în creația care o postezi acolo. Niciodată n-ai să prinzi faimă, niciodată n-ai să aduci abonați să se uite, pentru că omul ăla, dacă, de exemplu, voi veniți să faceți un conținut aici la Căsuța din Pădure, da? Și mulți vă gândiți, bombă, dacă mă duc, să fii atent că o să fie bombă, toate clipurile lor au vizualizări și mă duc la Căsuța din Pădure, fac un video acolo, îl pui pe canalul meu și bobui și ajung și eu la 50, 100, 200 de mii de vizualizări. Ei, faci 100, 200 de vizualizări, vii și faci conținutul aici, dar faci vizualizările astea. Dar abonat nu va veni. Pentru că abonatul ăla se uită și pleacă. Abonatul vrea să vadă conținutul tău. Și nu o spun în nume de rău. Și nu credeți voi că voi o spun că vai de mine să nu aveți și căuta să faceți sau. Nu. Deci nu câștigați abonat absolut deloc, absolut deloc. Și foarte mulți au încercat să facă chestia asta. Și mulți s-au lăsat și la mâna lor, pentru că așa e realitatea oamenilor buni. Că niciodată n-a să prindă ceea ce mi-a fost făcut de altul. Nu o să prindă. Și noi tot timpul, când ne-am apucat și am făcut conținut de când ne-am apucat de făcut YouTube, și știți foarte bine că pe noi nu ne-a ajutat absolut nimic, nicio promovare, nicio promovare de la niciunul. Primul canal care am avut de 24.000, da, atunci am plătit la niște youtuberi din Chișinău, nu mai știu, Motan Show și nu știu și canale mai erau, nu știu dacă mai există canalul ăla acum, Motan Show. Știu că am plătit ceva și au mai venit niște abonați atunci, vreo 3-4 mii de abonați de la persoanele respective, dar când ne-am reapucat din canalul ăsta care îl avem acum, nu a apelat absolut la nimeni și tot timpul ne-am gândit să fie conținutul nostru, să fie a nostru, creat de noi. Și e simplu, băi, tu, de exemplu, tu care te uiți la mine, vrei să faci canal de YouTube, gândește, băi, ce pot să fac eu? Eu și-aș putea să fac și știu să fac. Știu să fac un gard din nuiele. Sau căsuță din nuiele, nu știu cum, sau din balot, sau o creație a ta. Și știi tu să faci. Ei, mergi pe creația ta. Aia e creația ta. E creația ta. Deci, n-ai să faci niciodată să te uiți la Cutărescu, la ceala, că a făcut un conținut nu știu de care și gata, mă iau după el și mă duc acolo la el și o să fac în cercul lui un material și pun și bubui și aduc abonați. N-ai să vezi treaba asta. Niciodată. Am stat de vorbă cu voi, dar am simțit nevoia pentru că nu mă simt ok. O să termin cu parchetul ăsta și mai am acolo vreo 3-4 rânduri și pe urmă o să vedem și eu o să mai fac. Cât ar fi lumea de rea, nimic nu o să ne oprească. Să ducem la bun sfârșit tot ce ne-am propus în viață. Cu așa comunitate